Bună tuturor! Astăzi vă voi prezenta un nou videoclip despre cel mai bătrân tată din lume. Sunt sigur că nu veți crede, dar chiar așa este. Dar înainte să începem, vreau să vă mulțumesc tuturor celor ce s-au abonat și pentru susținerea voastră. Iar dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să dați like, subscribe și în ultimul rând să mă urmăriți. Cel mai bătrân tată din lume este Ramjit Raghav, în vârstă de 96 de ani. A devenit a doua oară tată după ce soția sa, în vârstă de 54 de ani, a născut a doua oară un băiețel perfect sănătos. Dar cu toate acestea, el obținuse titlul de cel mai bătrân tată din lume în anul 2010, când s-a născut primul său copil. Dar nu s-a oprit aici, așa că și-a doborât propriul său record. A devenit tată a doua oară. Poate mulți dintre voi o să spuneți cum de este împreună cu o femeie așa tânără față de el, însă am și informația aceasta. Hai să ascultăm povestea împreună. Indianul mărturisise că în urmă cu 22 de ani el rămăsese văduv și a întâlnit-o pe actuala sa soție după o mică perioadă de când rămăsese singur și a vrut să o ajute datorită faptului că ea avea o situație dificilă, neavând familie, iar cum vremea a trecut, ei au început să se placă reciproc, așa că au hotărât să se căsătorească. O parte amuzantă este că și doctorii au început să râdă când soția sa s-a dus pentru prima oară să nască și au aflat cine este tatăl copilului. El spune că ține zilnic o dietă cuprinsă din migdale, unt și lapte, care îl ajută să rămână tăuraș în pat. Acum nu știu ce să cred dacă chiar ajută, dar încercați dacă aveți nevoie. Iar la sfârșitul poveștii sale, el spune că este voința lui Dumnezeu ca el să aibă doi copii perfect sănătoși la această vârstă. Și eu cred același lucru, Dumnezeu e mare și face imposibilul să fie posibil. Cam asta a fost, prieten, vă aștept cu comentarii dacă credeți că este posibil să se mai întâmple asta în zilele noastre.